Parlamentul European a aprobat acordarea asistenței macrofinanciare de 100 milioane de euro pentru Republica Moldova. Decizia a fost luată marți 4 iulie la Bruxelles. Din asistența totală de 100 de milioane de euro, 40 de milioane au fost convenite sub formă de grant și 60 de milioane sub formă de împrumut. Aceste mijloace financiare vor completa resursele furnizate de Fondul Monetar Internațional și alte instituții multilaterale. Ulterior, Comisia și Serviciul European de Acțiune Externe vor monitoriza respectarea precondițiilor stabilite pentru Republica Moldova și în baza concluziilor se va decide alocarea primei tranșe. Printre condițiile prealabile se numără respectarea transparenței și responsabilității în gestionarea finanțelor publice și consolidarea capacităților instituționale.